Deci deja a trecut o oră. Deci îți dau și eu ceasul. Hello guys, it's me again, Vlad, the Romanian YouTuber, and as you can see here, we're in London. We're at the Heathrow Airport. Hope you guys enjoyed my little intro with the plane, and we'll continue our adventure in London. And of course we're waiting for the bus to take us to our hotel and do a little city tour. Multe străzi în oraș. And we Sperăm că nu găsim acum când ajungem ceva and we blocat. are going to the city now. This is a bit more of a highway. We're on the highway now. Turul este în mare parte Nu sunt panoramic, impresionat dacă de reușim să autostrăzile găsim un engleze. loc ușor unde să facă un stop pentru o fotografie, încercăm să facem și lucrul ăsta. Ok, am sosit pe aeroportul Heathrow. Este cel mai mare aeroport din punct de vedere al traficului aerian. Fiecare 30 de secunde aterizează sau decolează câte un avion. Suntem la foarte mică distanță de centrul orașului de Londra, capitala Regatului Unit al Marii Britanii și Irlandei de Nord. Una dintre cele mai mari metropole ale Europei, o metropolă mare și a lumii, peste 1000 sau aproximativ 1700 de kilometri pătrați ca și suprafață, iar ca număr de locuitori acum depinde cât să vedeți pe partea stângă. Tot așa deocamdată este un mic grup de case aici. Neighborhoods in London. Toate au aceste coloane la intrare. Ele în general sunt poziționate așa într-un careu și în mijlocul careului sunt spațiile verzi ale grupului care locuiește acolo. Da, și apropo, nu știu dacă vi se pare ciudat, dar funcționează aici foarte mult. Străzi private cu cheie, deci nu au acces decât rezidenții. Parcuri private, tot așa, cu cheie, unde nu au acces decât rezidenții din zona parcului respectiv. Aici, deja avansând spre zona centrală a orașului, o mare parte din clădirile acestea georgiene, care fac și ele dau un plus de farmec orașului, au fost transformate în hoteluri, foarte multe dintre ele, și este și o zonă preferată de către cei care vin din zona Golfului. Aici miroase mult a bani, foarte mulți, foarte mulți. Acum încă nu se simte mirosul lor. În vară, când veniți, dacă veniți la Londra în timpul verii, aveți impresia că ați ajuns undeva într-o țară din Golf. Strada se umple de mașini, care mai scumpe și mai luxoase. Doamnele, câte 3-4 în spatele unui nabab, ele îmbrăcate în negru, dar cu sacoșe și cumpărături de la cele mai scumpe magazine. Și ne apropiem de zona muzeelor, mai avem puțin. Deci în continuare sunt clădirile georgiene care dau un plus de farmec acestei zone și cu cartierului
Suntem așa la limita cartierului Kensington, partea de sud a cartierului Kensington, înspre stânga este zona cartierului Kensington și parcul Kensington cu Palatul Kensington, palatul în care s-a născut regina Victoria, care a fost ocupat mai târziu de către membrii familiei regale, iar ultimii locuitori acum ai acestui palat sunt prințul William și Kate, soția sa Kate, și mama prințului William, respectiv prințesa Diana, a locuit în același palat Kensington. Mergând pe străzile din stânga se ajunge la palatul Kensington. Suntem cam la granița între Kensington și Chelsea. Ia uitați cum merge pe stradă, deci ea nu vede nimic decât așa puțin, îmbrăcată toată în negru, târâtă din naba. Da, aici în stânga avem până în semafor, deci până la intersecție, clădirea de pe stânga este clădirea primilor cercetași din Europa, grupului de cercetași din Europa. Aici a luat ființă tot la Londra. Evident că nu putea să ia în altă parte ființă. Așa, după intersecție, imediat în stânga, avem o clădire foarte frumoasă. Spuneam, este unul dintre cele 3 muzee din grupul de muzee naționale. Este vorba de Muzeul de Istorie Naturală. Deci, unul dintre cele 3 muzee cu accesul gratuit, care este foarte solicitat sau foarte vizitat, în special de grupurile de copii, de școlari și de adulți, evident. Aici se prezintă evoluția vieții pe pământ încă de la începuturile sale. That's the entrance. Oh my god. The other part of the museum. În incinta acestui complex, muzeului aici în stânga, este și un muzeu al fluturilor, un pavilion cu fluturi. Și pe strada din stânga, imediat, aici unde e lumea adunată, chiar pe stânga e o altă clădire cu coloane. Dacă vă uitați cu atenție, acela este Muzeul de Știință. Iar aici, pe partea stângă acum, avem cea mai mare galerie de artă decorativă, artă aplicată, Victoria and Albert se numește. Tot așa, cu acces gratuit. Este un muzeu care are exponatele înșirate pe aproximativ 11 km de galerii. Tot cu acces gratuit. În stânga avem una dintre bisericile funcționale din Londra, o biserică romano-catolică. Și am intrat deja pe zona, să spunem, comercială, mai selectă a orașului. Mai sunt și altele, evident, nu este singura. Aici asta așa la limita nivelului mediu, de la mediu în sus. Pentru că avem puțin mai în față, pe partea dreaptă, un alt, așa zis, muzeu. Este vorba de galeria comercială Harrods. Și acum ne apropiem de Knightsbridge, un alt cartier select, foarte select, tot așa la graniță cu Chelsea. Chelsea este în partea dreaptă a noastră acum. Such buildings here. Aici avem tot așa, din punct de vedere al nivelului sau atributelor pentru Londra cele mai, zona cu printre cele mai scumpe sau cele mai mari prețuri. Am spus printre, deci încă nu e chiar cea mai scumpă zonă, dar și aici este foarte scump totul din punct de vedere imobiliar, mă refer. Am să vă testez puțin imaginația. Acum aici avem pe dreapta Harrods,
galeriile comerciale Harrods, care nu mai aparțin familiei Al-Fayed, au fost achiziționate acum câțiva ani, 3-4 ani în urmă, de un consorțiu din Golf. De aici își făceau cumpărăturile membrii familiei Casa Regală de la magazinul Gourmet din interiorul galeriei Harrods. Revin la ce spuneam, deci la nivelul prețurilor aici, avem în fața noastră, chiar în capăt, acolo la semafor, un grup a crescut între timp și al 4-lea bloc. Au fost 3 la bază când s-a construit grupul de 3 blocuri, care au la parter o bancă din Golf, au o reprezentanță McLaren, o reprezentanță Rolex și încă ceva, nu știu, la ultimul care s-a construit. Așa, dacă vă puteți imagina cam cât ar fi costat metru pătrat la acel bloc, care s-a vândut încă din faza de construcție, evident. Aveți idei, așa puteți să vă jucați cu cifrele, cu imaginația? 1 miliard și ceva. Nu, metru pătrat de construcție, cam. Nu, e puțin 10.000. 70.000. I was close. Da, metru pătrat și au fost vândute încă din faza de construcție, da. Da, văd că au mai început să apară cei din Golf aici. V-am spus, dacă veniți în timpul verii, ei domină aceste străzi aici, în zona Knightsbridge. De asemenea, orașul este, printre altele, și foarte cunoscut pentru parcurile și clădinile sale, parcurile regale. Un oraș bine dotat cu spații verzi. Sunt 5 parcuri regale care vin în completarea clădinilor piețe și peste 20 de kilometri pătrați de teren care erau considerate spațiile sau terenurile de vânătoare. Unul dintre ele, dar este și Hyde Parkul. Avem imediat pe stânga avem clădirea Parlamentului, Parlamentul care a fost construit în secolul XIX. Ăla e podul pe care a fost atentat. Care? Chiar pe locul the în bridge. care a fost prima reședință, prima reședință regală. Păi da, că uite, din cauza podului n-a fost Construită de William Confesorul. Actualmente clădirea funcționează împărțită în două. Camera lorzilor este cea care are pe malul apei terasa cu copertinele roșii, iar camera comunelor este în dreptul turnului cu ceas, în dreptul Big Ben-ului, au copertinele cu verde. Big Ben-ul l-ai văzut, da? Era cu Yeah. ceas. And there, right there, is the Big Ben. Dar dacă trecem pe And if I can zoom it, și scopaci. there O mare parte is the din Big Ben. Westminster Hall datează din secolul XI, de la sfârșitul secolului al XI-lea, iar aceea nu se vede acum, este pe latura opusă, deci înspre piața You Parlamentului se can see that înfățișează. right Da. there. The white spot is the famous Big Ben. Avem Well, not now, because this building is blocking the view. Aici ce filmezi peretele ăsta. Da, știu. turnul cu ceas.